De asemenea, și compania Turkish Airlines este considerată o companie sigură. Organizația Skytrax, care urmărește standardele de siguranță ale diferitelor companii aeriene ale lumii, plasează Turkish Airlines pe același loc ca și British Airways, de exemplu. În țară, dublul asasinat de la casa de schimb valutar din Brașov se apropie de o dezlegare. Este operațiunea. A început prost și încet, ancheta se mișcă în sfârșit, chiar dacă aflăm detalii care ne fac să zâmbim, cum ar fi că suspectul se ascundea în casa ghicitoarei Norvegia, care cu ocazia asta probabil că și-a distrus reputația, că doar ar fi trebuit să știe că venea poliția. Sau cum ar fi încărcătorul de pistol găsit în oala cu ciorba. Sau mândria cu care ministrul Dan Nica a organizat o conferință de presă special ca să anunțe prinderea unui suspect care a fost înzestrat cu însușiri contrainformative. Nu putea fi un biet infractor dacă tocmai ministrul vorbește despre De această dată, conferința de presă de la Ministerul de Interne nu a mai avut ca scop Ricoada ok, nu, da, e sănătos. Și căcăcelul e tare, știa să-i putea să ne vedea. Noul suspect principal în cazul dublului asasinat de la Brașov. Gribenko are o pregătire și este specializat în crimă organizată. Are un mod de operare profesionist. Vrea să se ducă. Ai văzut tot în filmul ăsta. Și are o pregătire și poate să mântă, nu? Are mâncare pe acolo. Nu știu ce e acolo. Are mâncare pe acolo. Că am dormat eu... Ori a ieșit din gușă când a căzut. E ieșit din gușă când a căzut, nu cred. Nu, are mâncare, eu am dormat eu... Farfuria asta cu mâncare acolo. Bă, de vreau să cum ceva roșu, mă. Să prind o ață roșie de asta. Uite, așa. Nu s-o prind tot timpul. Nu mănânci o aluniță? Ai aluniță acolo, da? Ai aluniță acolo frumosul meu. Te caută ea. Știi că e găsuța lui. Își bagă înăuntru, mă, lucruri. Vezi? Da. În gușă? Da, și-o băgat acum, ok. Se bagă sub roată. Pentru ce? Ce de reglat. Da. Uite un cucăcel. Am văzut un cucăcel. E... Oare să-i scot căsuța să-i fac curat în ea? Are un cucăcel în căsuța aia. Deocamdată nu, nu? Ba da, mai are un căcat în casă. Cum să las cu căcatul în casă? Păi tot e jos și are reacțiune acolo. Da, mă scuzați. Facem frate. Bl? Bl? Ce-mi place căsuța? Căsuța, uite că stă la ceară. Ce-mi place căsuță? Mi-am mișto că e albă căsuța.